Conversațiile Game Changers aduc la lumină poveștile oamenilor care sunt preocupați să facă lucruri deosebite și să schimbe lumea pentru a se promova. Noi credem însă că picătură cu picătură se face un ocean și e important să ne lăsăm inspirați de poveștile celor care luptă pentru un vis și pun pasiune în ceea ce fac. În episodul de azi vom cunoaște școala Conil, un concept educațional unic în România, în care copiii atipici sunt ajutați să se integreze mai ușor într-o lume pe care ei o înțeleg mai greu. Vă invităm să urmăriți o conversație emoționantă cu Irina Ismail, director de comunicare Conil, în dialog cu Andreea Lupu, partener Noiland și contributor Empat. Povestea este o poveste personală a surorii mele, care în anul 1996, atunci când a devenit pentru prima dată mamă, a descoperit că fiul ei este atipic. În acea perioadă, sigur că se știau foarte puține lucruri, s-a confruntat ani de zile cu excluziune, cu stigmatizare, cu nu te juca cu el, că așa. Și atunci, pe când avea Cookie îl numiserăm pe băiețel, deși numele lui era altul, dar așa îl chema Nicolae. Ce nume Noi frumos! spuneam Cookie. Pe când el avea 9 ani, Adela a decis să înființeze un centru în care să fie primiți și acceptați copii, indiferent de religie, rasă, abilitate sau dizabilitate. Lucrul ăsta s-a întâmplat în 2000. Okay. În 2005, da. A fost spre norocul ei șansa că bunica noastră avea o locație destul de centrală și i-a oferit un demisol și a început cu 4 copii în luna martie. Unul dintre copii era o mulatră foarte simpatică și drăguță și până în toamnă ajunsese la 18 copii. Și în felul acesta, încet s-au derulat lucrurile. Cookie venea după amiaza și stătea și se juca acolo cu copilașii cei mici. Și încet, în timp, am fost nevoiți să înființăm și școală. În 2012 a luat ființă școala, pentru că părinții își doreau să aibă o continuitate în acest sistem de educație inclusivă. Sigur că la școală rămân mult mai puțini copii tipici. Fiecare părinte își dorește performanță de la copilul lui. Și cam asta este povestea, pornită în 2005. De mult. Da. Eu sunt curioasă ce înseamnă copil atipic și ce înseamnă copil tipic. Copilul atipic este copilul care are o dezvoltare diferită față de copilul tipic. Fie la nivel fizic, fie la nivel cognitiv. Așa sunt încadrați copiii atipici, însă și ei sunt tot copii și ei au un suflet și ei au emoții și ei pot face lucruri extraordinare. Important este să avem răbdarea de a descoperi abilitățile fiecăruia dintre ei și a le dezvolta și a-i canaliza pe zona lor de interes. Focusul lor este, în general, spectrul este mult mai îngust, dar atunci când găsești și le descoperi abilitatea, ei chiar pot performa în zona aceea. Și cum crezi că cum ajung copiii la Conil, sunt curioasă, cum ajung copiii tipici, dar și copiii atipici? Și ce crezi că îi motivează pe părinții copiilor tipici să vină aici? Trebuie să ai puțină deschidere ca părinte de copil tipic, să-ți lași copilul într-un loc în care există, să spunem, într-o grupă de grădiniță de 12 copii, există 3-4 copii atipici. O să te întrerup un pic. De ce? Există riscuri sau de ce?
E greu de acceptat Da. pentru părinții De tipici. ce? Pentru că un copil atipic, așa cum vorbeam și mai devreme, poate intra oricând într-o criză sau într-un moment să abordeze un comportament diferit. Ok. Ei sunt extrem de sensibili la diversi stimuli, ei au o desincronizare a simțurilor și atunci, în momentul în care apare, de exemplu, un stimul, fie un fascicul de lumină sau un sunet mai puternic sau o anumită textură, unii sunt sensibili la anumite culori, pot intra într-o anumită criză, nu își pot gestiona emoțiile și atunci fie se lovesc, fie țipă, fie au niște comportamente ușor diferite și mai greu de gestionat. Probabil că sunt părinți care au văzut în anumite alte contexte astfel de reacții și atunci se tem ca propriilor copii să nu reproducă, să nu repete, să nu împrumute din comportamentele acelea, dar din experiența noastră de atâția ani nu se întâmplă lucrul acesta. Asta era următoarea mea întrebare. Noi ne propunem și am reușit. Eu consider că am reușit și e o mare bucurie pentru noi să educăm părinții prin copii. De exemplu, cum se lucrează la noi la clasele de preșcolari, copilul tipic este responsabilizat și este încurajat în a-l ajuta pe copilul care are o anumită nevoie specială. Ei lucrează împreună, celui tipic îi crește stima de sine pentru că, ia uite, eu pot să-l ajut pe colegul meu, colegul lui se simte și el acceptat și simte că are un prieten și un sprijin și atunci copilul tipic se duce acasă și spune părintelui, uite, astăzi am ajutat-o pe Alexia și am făcut o lucrare extraordinară sau am ajutat-o să modeleze și a ieșit ceva extraordinar. Cam așa abordăm lucrurile și spre bucuria noastră sunt mulți părinți care vin tocmai pentru a-i educa în acest spirit pe copii. Părinți de copii tipici. Da. Vin pentru că există gradul ăsta de responsabilizare crescută pe care îl capătă copiilor. Da. Am înțeles. Da. Și ai zis o chestie interesantă mai devreme cu educarea părinților prin copii. Cum se întâmplă asta? Așa cum îți spuneam, copilul care l-a ajutat pe un copil cu nevoi speciale să coboare la masă sau să se spele pe mânuțe sau să folosească, eu știu, un anumit instrument de scris, acel copil se duce acasă și îi spune cu mândrie mamei lui că, uite, astăzi am făcut lucrul acesta și mamei deja îi se mai risipesc fricile și temerile că propriul ei copil ar putea însuși anumite comportamente. Și atunci, deci observați evoluție și la părinții copiilor. Absolut, da. Ok. Și evoluția constă în schimbarea comportamentului față de copiii cu nevoi speciale. Copiii cu nevoi speciale. Da. Ok. Deci înțeleg că părinții copiilor tipici vin aici știind ce se întâmplă și care sunt activitățile de la CONIL. Da. Ei vin în cunoștință Cei mai mulți de cauză. dintre ei, da. Copiii tipici, sigur că merg la școlile de masă din proximitate sau, mă rog, de lângă case și de multe ori suntem sunați de învățători de la diverse școli spunându-ne că au un copil cu nevoi speciale într-o clasă de 25 de copii și singurul copil care știe să se comporte și să gestioneze și îl acceptă și îl ajută și așa este crescut în grădinița noastră. Am deci înțeles. chiar reușim să facem această adaptare a copiilor tipici. Până la urmă ei trebuie să înțeleagă că fac parte și copiii atipici din viețile lor și trebuie să învețe să conviețuiască. Și ce soi de încadrare aveți? Ai zis grădiniță. Da. Aveți grădiniță și altceva? Avem grădiniță, școală primară și de anul acesta și școală gimnazială. Suntem acreditați de Ministerul Educației. Nu suntem școală sau grădinițe speciale, suntem școală normală, însă facem adaptare curriculară și lucrăm cu fiecare copil în funcție de stadiul lui de dezvoltare, de momentul la care el se află și... Mi se pare wow, incredibil. Da. Și practic în toate formele de educație, grădiniță, școală gimnazială și ciclu primar, există copii tipici și copii atipici. La școală
în general, rămân copii, fie copii care nu sunt încă suficient de bine dezvoltați emoțional, astfel încât să facă față sistemului de masă, Ok. sau care încă mai au de recuperat, dar tipici 100% fără anumite probleme sau anumite, eu știu, nevoi de ajustat, nu. Ce ne bucură pe noi este că avem copii care, după ce au mai parcurs un an, doi în școală și au crescut și au învins anumite temeri, au crescut cognitiv, au plecat în școală de masă și asta este îmbucurător pentru noi că se poate face și transferul și invers și e foarte important. Am înțeles. Ai spus mai devreme o chestie care mie mi se pare foarte greu de făcut, că sunteți atenți la fiecare copil și încercați să customizați totul în funcție de fiecare copil în parte. Cum faceți asta? Fiecare copil, indiferent că e de grădiniță, ciclu primar sau gimnazial, fiecare copil este evaluat la intrarea în CONIL. Este o evaluare complexă, pe baza căreia se face planul individual de intervenție. Plan individualizat de intervenție ce conține niște obiective pe care ni le propunem pe un termen de 3 luni. Practic, profesorul de la clasă ia cunoștință de planul individualizat, echipa de psihologi, logoped, terapeut comportamental fac o echipă și toată curicula se adaptează față de acest plan inițial. Din 3 în 3 luni noi facem reevaluări ale tuturor copiilor, iar evaluările copiilor se fac în raport de evaluarea anterioară. Și practic noi ne uităm ce obiective ne-am propus, ce am reușit să atingem din ele, cele pe care nu le-am atins le ducem în planul următor, pentru următoarea perioadă de 3 luni, cele pe care le-am atins le bifăm și mergem mai departe și includem noi obiective în funcție de nivelul la care a ajuns copilul. Sunt evaluări complexe, atât pe parte cognitivă, educațională, cât și pe parte de comportament în cazul nostru. Înțeleg că la voi e diferită, cum să spun, echipa de care vă înconjurați. Adică pentru aceste evaluări în profunzime aveți o întreagă echipă pe care vă bazați. Din ce e compusă? Este profesorul, cadrul didactic de la clasă, este psihoterapeutul cu care lucrează copilul, este logopedul, și în urma planului individualizat, de acolo reies și alte nevoi și îți dau și niște direcții pe zonele de interes ale copilului. De exemplu, sunt copii care sunt orientați pe partea artistică și atunci încercăm să le includem acelor copii mai multe ore de artă. Noi o numim metoda fascinației. Este o metodă prin care un copil, dacă este pasionat de insecte, de exemplu, încercăm ca fișele pe care le facem acelui copil, fie că e vorba de matematică, română, științe sau muzică, să fie legate de insecte. Și atunci desenăm mulțimea insectelor și mulțimea, eu știu, animăluțelor și toate materiile fișele pentru fiecare materie sunt astfel structurate încât pe copil să-l atragă și să-și regăsească acolo zona lui de interes și pasiunea lui. Și bănuiesc că există foarte multe cazuri de copii atipici care ajung să se înregimenteze în școli de copii tipici. Da. Ce se întâmplă în momentul ăla cu ei și cu părinții lor? Care e evoluția lor? Până să avem gimnaziu, respectiv până anul trecut, noi duceam copiii aceștia până în clasa 4-a, iar din clasa 5-a trebuiau să găsească niște soluții părinții. De cele mai multe ori, sau mă rog, în 85% din cazuri, apelau la școli speciale. Ok. Regresul este... Avem reveniți când am deschis gimnaziu. Avem copii care au revenit din școlile speciale. Chiar 3 copii avem, deci am început cu clasa 5 anul acesta și ei, deși erau clasa 6, au revenit la noi în clasa a 5-a. De ce se întâmplă regres? De ce se întâmplă? Dincolo de filozofia diferită, adică de faptul că nu există focus pe fiecare,
alte motive pentru regres? Oricât de dureroase, e important să le menționăm, mi se pare. Da, eu cred că nu există niciun interes în a da cu adevărat o șansă acestor copii. Există școli speciale, există însă și școli speciale, cum este școala specială pentru nevăzători, de exemplu, unde într-adevăr fac niște lucruri extraordinare. Acolo însă problema este de văz și nu cognitivă. Celelalte școli speciale de care spuneam sunt școli în care sunt cu afecțiuni de tip neuro. Și atunci eu cred că nu există un interes, nu există niște programe, e pur și simplu un loc în care copiii sunt aduși, sigur că sunt supravegheați, se încearcă mici activități, dar nu este o constanță, nu este o programă, nu este... Am înțeles. Da. Și în toți anii ăștia ați fost niște educatori, îmi imaginez, pentru tot ce înseamnă educatori, inclusiv la nivel societal. Simțiți nu știu, s-a schimbat ceva în anii de când funcționați? La nivelul societății, mă gândesc. Lumea a început să înțeleagă altfel și să vadă altfel lucrurile. Văd și reacțiile oamenilor atunci când mergem la diverse evenimente sau nu mai reacționează, nu mai își trag imediat copilul. Ba dimpotrivă, noi am lansat fel de fel de apeluri în comunitatea școlară din care facem și noi parte, de a veni cu copiii în voluntariat, de a-și aduce clasele aici la noi în școală și spre bucuria noastră multe cadre didactice s-au înscris și vin la activități comune pe care noi le facem. Avem și un parteneriat cu Clubul Steaua și mergem la Înnot împreună cu ei, copiii performeri de acolo fac tot felul de activități cu copiii noștri și da, pare că lucrurile încep să se mai schimbe așa. Și ne-am dorit foarte mult să putem să ducem sistemul nostru și în alte zone din țară, pentru că numărul cazurilor de copii cu nevoi speciale este în creștere și este o mare nevoie. Adică în București încă mai există soluții și există alternative pentru acești copii, dar în țară sunt... Da, așa cum ziceai mai devreme că îi educați pe părinții tipici prin copiilor, se întâmplă același lucru cu părinții de copii atipici? Adică ce se întâmplă cu ei din momentul în care copilul lor vine la CONIL? Se îmbunătățește ceva? Sigur că părintele unui copil atipic este un erou. Este, nu? Este un erou. De ce? Ce se întâmplă cu el? Eu am o sensibilitate pentru aceste persoane și datorită faptului că sora mea a fost mama unui astfel de copil, văzându-i în fiecare zi și lucrând în fiecare zi cu ei, știu ce înseamnă să stai 24 de ore din 24 lângă un copil. De cele mai multe ori rămân familii monoparentale. De ce se întâmplă asta? Adică rămâne mama cu copil? Da. De ce se întâmplă asta? 80% în societatea cazuri. noastră sau și în alte societăți? Și în alte societăți se întâmplă asta. Probabil este copleșitor pentru partea masculină să afle acest diagnostic. Totdeauna am spus că atunci când apare un astfel de diagnostic nu este afectat doar copilul, ci o întreagă familie. Părinții, frații și familia extinsă, bunici. Dar da, ei sunt niște eroi și sunt niște oameni, cred eu, și ei aleși, pentru că nu oricine poate să facă față acestor provocări. De multe ori mamele se lasă pe ele pe ultimul loc, tocmai pentru a le oferi copiilor cât mai multe șanse de a se recupera. Noi încercăm să le fim alături și să-i încurajăm, încercăm să avem o relație cât mai strânsă cu ei, să facem echipă, pentru că e foarte important ca ceea ce se face aici la școală și cu echipa de psihologi să se continue și acasă. Și spre bucuria noastră
Sunt foarte puține situațiile în care sunt retrași copii de la noi. Ok. Și asta de cele mai multe ori pentru că se relochează sau pentru că au primit un job în altă parte sau pentru că e distanța foarte mare sau alte motive de acest tip. Dar e clar că ei vin aici cu multă speranță și evoluțiile copiilor lor le certifică că a făcut alegerea absolută. Da, mă întrebam care e diferența, adică prin ce e diferită educația aplicată în acest fel unui copil atipic de terapie. Adică mă gândesc la sistemul clasic care e ajutat de terapie pentru un copil atipic. La voi e o întreagă educație. Care e diferența dintre terapie și o întreagă educație? Păi aici copilul începe cu un program educațional care este conform curriculumului național, adaptat, dar chiar și în acest proces educațional, în cele câteva ore în care copilul stă și lucrează și parcurge orele conform orarului, el face un fel de terapie de grup. Am înțeles. Practic, ei fiind un număr redus la clasă, 10-12 copii, cum spuneam, ei învață să se accepte, învață să se ajute unul pe celălalt. Practic, tot ceea ce se întâmplă, atât în partea de dimineață a programului nostru, cât și în partea de după amiază, este practic o terapie. De exemplu, știm că sunt copii care sunt extrem de sensibili la muzică. Și atunci, în situația în care efectiv la clasă nu se mai poate gestiona un moment de criză al unui copil, atunci copilul este luat și mergem în sala de meloterapie, el își descarcă frustrarea, energia, stă 10 minute acolo, cântă sau așa, apoi revine la clasă liniștit și... Și cum se practică aici toleranța și acceptarea? Ce faceți? Păi... Cum practicați iubirea aici? Da. Aici la noi toți oamenii sunt speciali. Adică nu doar copiii, și noi suntem foarte speciali. Noi toți îi iubim pe copii. Eu de multe ori m-am simțit vinovată față de proprii mei copii pentru că m-am surprins pe mine că practic eu nu pot face diferența între copiii mei și restul copiilor. Și mă simt cumva vinovată, adică eu efectiv îi iubesc pe toți copiii la fel. Și așa sunt și colegii mei, iar copiii simt imediat lucrul ăsta. Chiar dacă ridici la un moment dat tonul, că e necesar să acoperi zgomotul de fond sau eu știu, sau să încerci să te impui într-o anumită situație, copiii știu că nu o faci nici cu răutate, nici certându-i, nici ei știu că în momentul acela trebuie să facem asta, înțeleg asta și se aliniază. Adică chiar și atunci când ridicăm poate puțin tonul vocii, ei simt că nu o facem decât înspre binele lor. Nu știu, ți-aș cere acum la final un soi de înțelepciune pe care ai învățat-o la Conil. Care e cel mai prețios lucru? Cel mai prețios lucru pentru mine este faptul că ei ne sunt nouă profesori și nu invers. De unde aveți resurse? Exclusiv de la părinți? Avem resurse, o parte dintre resurse vin de la părinți, o parte din campaniile de fundraising timide pe care noi le facem pentru că nu avem știința aceasta. O parte din proiecte de genul Conil Fest, evenimente de acest tip și am mai avut niște parteneriate și ne dorim niște parteneriate cu companii care să înțeleagă că susținându-i pe acești copii și susținându-le dezvoltarea, evoluția și educația, practic își susțin chiar pe propriilor copii, pentru că în viitor acești copii ar putea să nu fie niște asistați sociali, ci niște oameni integrați în câmpul muncii și care să producă și care să aibă o viață absolut normală. Mai sunt inițiative la fel ca a voastră în România? Nu la fel la nivel de sistem,
ci la fel la nivel de nevoi. Adică, Noi suntem unici în România pentru că noi suntem și școală și centru de terapie sub aceeași umbrelă. Există însă multe alte asociații care fac parte de recuperare, însă nu fac parte de educație. sunteți organizați cumva într-un corp comun? Vă ajutați unii pe ceilalți? Avem diverse parteneriate, însă fiecare încearcă să-și obțină resursele pe cont propriu și... Ok. Da. Și ce crezi că v-ar putea ajuta să faceți, nu știu, să faceți parteneriate cu entități care să vă ajute financiar sau administrativ sau oricum? Ce v-ar ajuta? Ne-ar ajuta să găsim acele companii care să poată să susțină burse de școlarizare sau burse de terapie pentru copii, astfel încât această locație care are o capacitate de 300 de copii să poată să îi primească și să-i acomodeze pe toți 300. În momentul acesta avem 100 de copii. Pentru anul școlar viitor avem deja 150. Dar este loc de mult mai mult, iar nevoile sunt foarte mari și sunt foarte, foarte mulți părinți care nu pot susține nu doar partea de școlarizare, dar practic recuperarea unui astfel de copil este un proces de foarte lungă durată și este un proces care cuprinde atât partea educațională cât și foarte multe programe de terapie. Un cost lunar ar fi undeva în jurul a 6-7 mii de lei pe lună, ceea ce e un cost prohibitiv pentru aproape orice familie din țara asta. Am înțeles. Și atunci... Părinții cum se descurcă cu treaba asta? Adică fac rost și ei la rândul lor de Da, sponsorizare? noi îi învățăm și i-am încurajat să devină proprii fundraiser pentru copiii lor. Avem conturi de 3,5% pentru anumiți copii care au cerut asta. Fac campanii de Share Your Birthday pe care i-am învățat să le facă și îi susținem în a le face și își strâng și ei resurse sau contactează companii sau propriilor angajatori acceptă să le susțină o bursă de terapie sau o bursă de școlarizare, care sunt cheltuieli deductibile pentru companii în limita celor 20% din impozit. Sigur că aici în școală se pot face și foarte multe activități de voluntariat, adică și noi oferim la schimb companiilor posibilitatea de a intra în contact, de a vedea în orice moment ce se întâmplă cu banii pe care ei au investit aici, de a vedea evoluțiile copiilor. Deci suntem complet transparenți în procesul acesta.